ușor, unit de comiterea infracțiunilor de spălare de bani și escrocherie în proporții deosebit de mari. Avocații spun că nu sunt probe și ce sunt Deci, decizia de astăzi confirmă la fel încă o dată temenicia probelor înaintate, deci dumnealor au nemijlocit și anexele la demers care vin în vederea confirmării celor invocate în primă instanță. Deci dumnealui a fost de mai multe ori audiat în cazul prezentei cauze penale, ulterior după rezultatele materialelor obținute în cadrul de parcursul investigațiilor, în dependență de necesitate, poate fi audiat și suplimentar referitor la caz. De ce lanșor a fost adus în vest antiglonț? Deci dumnealui nu a fost în vest antiglonț, a fost adus în vest de protecție, în vederea asigurare protecției acestora. Aveți de ce? Ce aveți motive să temeți de... Păi uitați ce se face în jurul nostru. În situația respectivă există riscul. Și de o parte, da, în alt fel nu cunoaștem cine sunt fiecare în parte ce reprezintă. Există anumite riscuri, inclusiv să influențeze martorii în cazul de față sau să îngreuneze procesul de obținere a probelor în situația respectivă. Prin urmare, la moment se impune necesitatea aplicării prezentei măsuri preventive.